Yoga e o religie? Nu, yoga nu e religie, e o practică, ca mersul la sală sau învățatul unui instrument. Da, vine dintr-o cultură unde există zei și ritualuri, dar yoga, așa cum o practici pe saltea, înseamnă mișcare, respirație, energie și atenție. E ca și cum ai folosi focul. Unii îl folosesc pentru ritualuri, alții ca să gătească. Important e ce faci cu el. Yoga nu cere să crezi în ceva. Cere doar să fii prezent, să simți ce se întâmplă în tine, în corp, în respirație, în câmpul tău energetic. Poți fi din orice religie sau fără și să tot practici. Pentru că yoga nu este despre convingeri, ci despre cum te transformă când o faci. Vino la yoga și lasă-ți corpul să-ți răspundă, nu prejudecățile.